Dragii mei, în această seară aș vrea să îmi intitulez mesajul Închinarea autentică sau închinare adevărată. Vreau să vă pun o întrebare. Câți dintre dumneavoastră de aici doriți să fim închinători adevărați? Eu mă gândesc că toți. De ce merg oamenii la biserică? Să se închine. Cui? Contează foarte mult o închinare adevărată. Iată textul pe care l-am citit, face parte tocmai din acest segment, și anume al închinării adevărate. Găsim în acest text oameni care au dorit o închinare adevărată și oameni care au vrut o închinare, dar o închinare falsă. O închinare care nu era adevărată. Dumnezeu ne-a creat cu scopul de a ne închina Lui. Este singura ființă creată pe verticală de Dumnezeu, este omul. Omul are posibilitatea să se închine lui Dumnezeu, așa cum spune Iisus, în duh și în adevăr. Omul fiind o ființă trihotomistă, formată din trup, suflet și duh, are această, aș putea să spun, această cameră spirituală în care se poate închina înaintea lui Dumnezeu, suflet și duh. De aceea aș vrea în această seară să ne verificăm fiecare închinarea. Noi venim la adunare și ne rugăm. Este rugăciunea închinare? Venim și cântăm. Este cântarea închinare? Și dacă nu este ea închinare, aș vrea să o transformăm într-o închinare adevărată. Pentru că o astfel de închinare adevărată dorește și Tatăl, spunea Domnul Iisus Hristos. Iată, în textul acesta vedem 3 magi care vin din părți diferite. Acești oameni înțelepți, care au venit din locuri diferite, s-au întâlnit undeva într-un punct pe planetă și de acolo împreună s-au unit și au venit până la Betleem să se întâlnească cu Iisus. Se pare că drumul călătoriei a fost destul de lung, pentru că de data aceasta, dacă ați observat în text, nu-l mai găsește pe pruncul Iisus, pe Maria și pe Iosif la grajd. Scrie Biblia foarte clar, după ce au intrat în casă, adică trecuseră ceva timp. După unii istorici e posibil aproape 2 ani, sau știți de unde? Pentru că Irod dăduse ordin ca să fie omorâți toți copiii de la vârsta de 2 ani în jos. Se pare că timpul acesta de a ajunge a magilor, de unde au pornit și până la Iisus, poate era undeva aproximativ de 2 ani. Din acest motiv nu-i mai găsești în grajdi, ci îi găsești acasă. Aș vrea să vedem, ei au făcut un gest. Cine i-a învățat să facă gestul acesta? Să vii tu timp de 2 ani de zile, să vii de la o distanță mare, nu știu câte mii de kilometri, probabil. Și pentru un simplu gest, un gest de a te pleca înaintea pruncului și de a-i aduce daruri, aur, tămâie și smirnă. Ei și-au făcut această datorie, s-au închinat, i-au dăruit aceste lucruri scumpe care le-au adus, de acolo s-au ridicat și s-au întors înapoi acasă. Doar pentru atât. Ce mult contează o închinare. Vă amintiți de cineva care a mai venit tot așa din Addis Abeba până la Ierusalim pentru o închinare? Doar pentru o închinare. Famenul etiopian. A venit doar să se închine și Dumnezeu a văzut inima lui sinceră că el vine să se închine de la o distanță de 3000 de kilometri până din Addis Abeba până în Ierusalim. Și când a ajuns în Ierusalim, el n-a știut ce înseamnă închinare adevărată. Măcar de acolo și-a cumpărat o carte, pentru că nu era lăsat să intre în templu, ci doar în curtea templului, fiind dintre neamuri. Și-a cumpărat o carte, cartea profetului Isaia. La întoarcere el a citit-o. Dumnezeu i s-a descoperit și a făcut din el un închinător adevărat. Dragii mei, aș vrea să vedem ce implică o închinare adevărată, o închinare autentică. Iată că Irod zice magilor, mergeți și încercați să faceți investigații despre prunc. Și când veți găsi despre prunc, dați-mi și mie de știre că și eu vreau să mă duc să mă închin înaintea lui. Numai că această sinceritate de vulpe a fost descoperită de Dumnezeu și li s-a transmis magilor să nu mai meargă la Irod să-i transmită că l-au găsit pe prunc. Pentru că Irod n-avea niciun gând să-i se închine în duh și în adevăr, ci dorea, dacă putea, să-l omoare pe prunc. Dorea lucrul acesta pentru că și-au omorât frații, și-au omorât rudele, și-au omorât pe oricine, la fel cum se întâmplă și în zilele noastre de către dictatori.
numai cu un singur scop, să nu ajungă să le ia locul. Dragii mei, aș vrea să desprind în această dupămasă, în această seară, 4 lucruri importante despre o închinare adevărată. Și dacă în aceste 4 lucruri ne regăsim, suntem închinători adevărați. Dacă nu, mă rog Domnului din această seară, Dumnezeu să ne facă să fim închinători adevărați. Amin? Primul lucru de care are nevoie o închinare autentică, o închinare adevărată, este că această închinare adevărată să-L aibă în centru pe Iisus Hristos. Auziți? Au intrat în casă, versetul 11, au văzut pruncul cu Maria, mama lui, s-au aruncat cu fața la pământ și s-au închinat. De ce nu scrie Biblia acolo, au văzut-o pe Maria și s-a închinat la Maria? L-au văzut pe Iosif și s-a închinat lui Iosif. Acolo este specificat foarte clar, acest s-au închinat, scoate în relief faptul că s-au închinat pruncului, doar pruncului. Nu s-au închinat lui Iosif, nu s-au închinat lui Maria, pentru că închinarea adevărată îl are în centru pe Iisus Hristos. Lui, doar lui trebuie să ne închinăm. Dumnezeu, de fapt, în Deuteronom 4:19 spune poporului Israel: atenție, veghează asupra sufletului tău, ca nu cumva ridicându-ți ochii spre cer și văzând soarele, luna și stelele, toată oștirea cerurilor, să fii târât să te închini înaintea lor și să le slujești. Căci acestea sunt lucruri pe care Domnul Dumnezeul tău le-a făcut și le-a împărțit ca să slujească tuturor popoarelor sub ceruri. Iată că magii nu s-au închinat la steaua care au văzut-o. Puteau să se închine la stea, dar au știut că nu steaua e importantă, ci steaua este doar o călăuză, este doar un GPS, este doar ceea ce le indică direcția. Cel care merită închinarea nu este steaua, nu este Maria, nu este Iosif, ci este Iisus Hristos. Binecuvântat să fie Domnul Iisus Hristos. Prin urmare, dragii mei, dacă nu s-au închinat, credem că Maria, mama Domnului, a fost o fecioară sfântă, o fecioară curată, credem că ea a fost mama lui Iisus Hristos, da, credem, prin ea a venit în lumea aceasta, dar ea nu este obiect de închinare. Nu este obiect unde să mă rog și să-i cer puteri, să-i cer izbăviri, pentru că nicăieri în Biblie nu găsesc lucrul acesta. Prin urmare, suntem chemați să nu ne închinăm nici sfinților. Faptele Apostolilor, capitolul 14, de la 8 la 18, vorba de Pavel și de Barnaba, pe care îi găsim în Listra, făcând o minune, vindecând un om. În timp ce l-au vindecat pe acea insulă, pe acel slăbănog, la un moment dat, cei de acolo, de pe insulă, băștinașii, s-au ridicat și pe Pavel îl numeau Mercur, iar pe Barnaba Jupiter. Au vrut să le aducă jertfe, crezând că zeii s-au coborât între ei. Și chiar îi numeau în limba lor, în limba liaconiană, zei. De aceea le-au și dat nume de zei, Mercur și Jupiter. Au vrut să le aducă jertfe și acum oamenii li se închinau. Dar Pavel și Barnaba au sărit în mijlocul lor și au zis: oameni buni, ce faceți? Noi tocmai asta vă propovăduim, să vă întoarceți de la păgânism, de la lucrurile acestea înspre Dumnezeu. Lui Dumnezeu merită toată închinarea și cu greu, spune Biblia, cu greu a putut să-i oprească în a nu le aduce jertfe, în a nu li se închina, pentru că singura închinare o merită Hristos. Nici măcar îngerii nu merită sau nu trebuie în fața lor să ne închinăm. Păstorii au văzut îngerii care au venit din slavă și au adus vestea, dar păstorii nu s-au închinat îngerilor, ci păstorii au venit la fel ca magii și s-au închinat doar lui Iisus Hristos. Iată ce spune Biblia în Apocalipsa 22, versetul 8 și versetul 9. Eu, Ioan, am auzit și am văzut lucrurile acestea și după ce le-am auzit și le-am văzut, m-am aruncat la picioarele îngerului care mi le arăta, ca să mă închin lui. Dar el mi-a zis: ferește-te să faci una ca aceasta, eu sunt împreună slujitor cu tine și cu frații tăi proroci. Și cu cei ce păzesc cuvintele din cartea aceasta, adică din Biblie, închină-te lui Dumnezeu. Singurul care merită închinarea, căruia trebuie să ne închinăm, este Dumnezeu. Și când spun Dumnezeu, mă refer la cele 3 persoane divine distincte care formează dumnezeirea. Este un singur Dumnezeu, în 3 persoane divine distincte, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt.
Asta înseamnă să mă închin doar lui Dumnezeu. Dumnezeu să ne binecuvânteze. N-am voie nici măcar să mă închin la propria în persoană. Știți că sunt oameni care se închină la propria lor persoană, oameni egoiști, oameni narcisiști, care se iubesc pe sine atât de mult încât nu mai au nicio iubire pentru semenii din jur, de cum pentru Dumnezeu. Iată ce spune în Romani 1:25. Căci au schimbat în minciună adevărul lui Dumnezeu și au slujit și s-au închinat făpturii în locul făcătorului, care este binecuvântat în veci. Asta se întâmplă în aceste vremuri, când oamenii promovează un egoism feroce, când toată lumea vrea să o ducă el bine, fără să fie interesat de cei din jur. Oameni care se închină doar lor, pretențiilor, dorințelor lor, luxului, confortului lor. Și asta este o închinare la propria persoană. De asemenea, nu avem voie să ne închinăm la demoni. Atenție, vrăjitorie, ocultism sau alte lucruri de felul acesta sunt un păcat înaintea lui Dumnezeu. 1 Corinteni, capitolul 10, versetul 20. Dimpotrivă, spune Pavel, eu zic că ceea ce jertfesc neamurilor, jertfesc dracilor și nu lui Dumnezeu. Și eu nu vreau ca voi să fiți în împărtășie cu dracii. Exista așa un segment al societății pe vremea lui Pavel și nu numai, și pe vremea noastră, de oameni care se ocupau de ocultism, de vrăjitorie. Aud că în sudul României sunt chiar preoți creștini, preoți ortodoxi, care se ocupă cu vrăjitoria, cu ocultismul. Am fost personal acolo, am discutat cu oameni de acolo și am rămas uluit de lucrul acesta. Pentru că nu poți să iubești și pe Dumnezeu și pe Satan. Nu poți să slujești și lui Dumnezeu și lui Mamona. Nu poți să faci slujba lui Dumnezeu invocând forțele întunericului. Este absurd, este paradoxal, este imposibil. De aceea, atenție mare în închinare. În închinare trebuie să rămână centru Iisus Hristos. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Știți că la finalul vremurilor, ceea ce va vrea să facă Satan prin acele fiare pe care le-a văzut Ioan, este să ceară închinarea întregii planete, adică toată omenirea să se închine fiarei și icoanei ei. Este lucru esențial pe care îl dorește diavolul. El a vrut același lucru în cer, ca Dumnezeu să-i se închine. A venit din cer, aruncat de Dumnezeu, jos pe pământ și în universul acesta, și el dorește același lucru, închinare. Prin urmare, scrie în Apocalipsa 13, 15 la 17, i s-a dat puterea să dea suflare icoanei fiarei, ca icoana fiarei să vorbească și să facă să fie omorâți toți cei ce nu se vor închina fiarei și icoanei ei. Și a făcut ca toți, mici și mari, bogați și săraci, slobozi și robi, să primească un semn pe mâna dreaptă sau pe frunte și nimeni să nu poată cumpăra sau vinde fără să aibă semnul acesta, adică numele fiarei sau numărul numelui ei. Și dacă veți citi în continuare, veți vedea că numărul fiarei este 666, continuă Apocalipsa. Cine este înțelept și priceput ca să descifreze acest număr, de fapt este un nume de om. Toți aceștia vor pretinde închinare. Dragii mei, închinarea adevărată îl are în centru pe Iisus. Știți de ce venim să cântăm? Pentru că îl are în centru pe Iisus, vrem pe El să-L onorăm. De ce predicăm? De ce ne rugăm? De ce facem ceea ce facem? Nu ca să ieșim noi în evidență, ci dorim să iasă El în evidență. Dacă te-ai supărat vreodată că nu te-a pus să slujești, din pricina programului sau slujbei aglomerate sau din alte motive, și tu te-ai supărat foc și ai zis că nu mai vii la biserică, dă-mi voie să spun, verifică-ți foarte bine viața. Pentru că în centru atunci tu nu l-ai pe Iisus în închinare, ci poate te ai pe tine, dorința de afirmare, să ne păzească Dumnezeu de astfel de manifestări. În al doilea rând, închinarea adevărată, dragii mei, închinarea adevărată costă. Niciodată o închinare adevărată înaintea lui Dumnezeu n-a fost superficială, n-a fost lipsită de costuri. Nu că Dumnezeu cere vreun preț, dar bunul simț al nostru ne face să venim înaintea lui Dumnezeu, nu cu mâna goală. Uitați-vă, acești magi care au venit de la mari distanțe, n-au venit cu mâna goală. S-au închinat, e adevărat, și au plecat fruntea până la pământ, dar în același timp au venit și cu mâinile încărcate ca să le aducă Mântuitorului, așa cum am spus, aur, tămâie și zmirnă, pentru că închinarea costă, dragii mei. Cu lucruri materiale poți să te închini înaintea lui Dumnezeu. De ce au adus aur, smirnă și tămâie? Aur simbolizând că pruncul va fi rege. Smirnă
profet, tămâie, preot. Toate aceste funcții pe care împăratul Iisus le-a avut au fost recunoscute în închinare de către magi prin darurile care i le-au adus. Vă amintiți de cineva care a vrut să aducă o jertfă Domnului și a zis: eu nu vreau să mă închin Domnului, să aduc o jertfă Domnului fără să nu mă coste nimic? 2 Samuel 24:24. Dar împăratul David a zis lui Aravna: nu, vreau să cumpăr de la tine pe preț de argint și nu voi aduce Domnului Dumnezeului meu arderi de tot care să nu mă coste nimic. Și David a cumpărat aria și boii cu 50 de sicli de argint. Le-a cumpărat lui Aravna. Știți de ce a făcut David lucrul acesta? Pentru că David a greșit. A făcut numărătoarea poporului în astfel necinstindu-L pe Dumnezeu sau nebazându-se pe puterea lui Dumnezeu. Deși Ioab, sfătuitorul lui David, l-a întrebat pe David: de ce vrea Domnul meu împăratul să facă numărătoarea poporului? El nu l-a ascultat și a continuat cu acest proces. Apoi inima a început să-i bată, pentru că întotdeauna când închinarea nu e adevărată, încep să ai tulburări, încep să-ți bată inima, să ai neliniști. A început să aibă astfel de stări David. Și după aceste stări, i s-a revelat care este cauza. Când a aflat care este cauza, a zis: vreau să am o închinare adevărată. Și închinarea adevărată nu vreau să nu mă coste nimic. Vreau să mă autopedepsesc într-un fel pentru ceea ce am făcut. Dumnezeu i-a pus 3 situații înainte. Și știți, istoria puteți să o citiți acolo. Însă el a zis: nu vreau să aduc Domnului o jertfă, să mă închin Domnului, să nu mă coste nimic. Adevărata închinare poate să coste libertatea noastră, dragii mei, și chiar viața. Vă amintiți în Daniel, capitolul 3, de la 1 la 30, despre cei 3 tineri din Israel, despre Hanania, care a fost numit Șadrac, despre Mișael, care a fost numit Meșec, și despre Azaria, care a fost numit Abednego? Acești 3 tineri au fost puși în fața unui Dumnezeu turnat în Valea Dura din chip de aur făcut de împăratul. Și i s-au cerut doar atât, să facă un simplu gest, să se închine în fața Dumnezeului din Valea Dura. Și un simplu gest n-ar fi costat și contat foarte mult. Însă acești 3 tineri au știut că o simplă închinare înseamnă acceptare și această acceptare ar putea să-i coste veșnicia. De aceea au rămas verticali, ca niște brazi. Și au zis: noi nu ne închinăm, împărate. Poate să sune trompete, poate să sune fanfare. Putem noi să știm că suntem apreciați de tine, însă noi nu ne închinăm. Adevărata închinare o are doar Dumnezeu. Ne va costa viața, chiar dacă ne va costa, dar în fața Dumnezeului tău nu ne închinăm. Dragii mei, aș vrea să fim astfel de creștini verticali, care în fața ofertelor lumii, pentru un pumn de galben, să nu ne închinăm, ci să rămânem verticali și să rămânem fermi în închinare doar pentru Dumnezeu. Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Închinarea adevărată poate să coste și renunțare la sine. Matei 16:24. Atunci Iisus a zis ucenicilor săi: dacă voiește cineva să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea în fiecare zi și să mă urmeze. Asta înseamnă o închinare adevărată. Până n-ai trecut la acest proces, până n-ai trecut la această crucificare a sinelui, să știi că nu poți sau nu ești și nu suntem închinători adevărați. Închinarea adevărată costă o viață de sfințenie. Nu poți să trăiești în păcat și apoi să vii aici să zici că te închini lui Dumnezeu. Că rugăciunea nu ți este ascultată. Nu contează că predici sau cânți. Nu contează că ești în bancă să te rogi. Nu contează unde ești poziționat în biserică din punct de vedere fizic. Contează că un închinător adevărat este un om care trăiește în sfințenie. Ca Dumnezeu să asculte rugăciunea, trebuie să trăim în sfințenie. Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Vedeți, Domnul Iisus în Ioan 4, 17 și 18 stă de vorbă cu femeia samariteancă. Însă Domnul Iisus îi vorbește despre închinarea adevărată, dar înainte de închinarea adevărată, Iisus îi cere o transformare, o schimbare femeii. Și a spus așa femeii: femeie, du-te, cheamă-ți pe bărbatul tău. Înainte să aduci sau să înțelegi ce înseamnă închinarea adevărată, să-ți explic despre închinarea adevărată, că nu nici la Ierusalim și nici în Samaria, unde credeți voi, ci închinătorii adevărați ai Tatălui meu se vor închina în orice loc, în duh și în adevăr. Du-te, cheamă-l pe bărbatul tău. Și aici femeia clachează:
N-am bărbat. Știu, i-a zis Iisus, că n-ai bărbat. Pentru că 5 bărbați ai avut până acum și cel pe care l-ai acum nu ți este bărbat. Doamne, aici ai spus adevărul. Vedeți, închinarea adevărată începe atunci când ne recunoaștem păcatele, când ne recunoaștem trecutul tenebros, când ne recunoaștem căderile, atunci Domnul în momentul acela începe să ne ridice și să facă din noi închinători adevărați. Câtă vreme îți ascunzi păcatul, câtă vreme îți justifici păcatul, câtă vreme glumești cu păcatul, câtă vreme nu bagi în seamă păcatul, câtă vreme crezi că păcatul nu-i periculos, tu nu ești un închinător adevărat. Tu poți să vii aici cu noi, poți să cânți cu noi, poți să te rogi cu noi, dar dacă trăiești în păcate ascunse, nu ești un închinător adevărat. Mă rog Duhul Sfânt să te trezească, să ne trezească în seara asta și să devenim închinători adevărați, pentru că astfel de închinători dorește și Tatăl. Închinătorii adevărați sunt închinătorii care știu să cheltuie sau știu că îi costă pentru închinare adevărată. Marcu 14, 3-9, un alt exemplu, femeia cu vasul de alabastru, de mir, de nar mirositor, care a venit să îi se închine, n-a venit cu mâinile goale. Marcu 12, 41-42, văduva aceea săracă care a aruncat 2 bănuți, tot ce a avut ea, a știut că la închinare nu poate să vină cu mâna goală. Dragii mei, noi tot îi cerem lui Dumnezeu să ne dea, dar noi dăm lui Dumnezeu? În închinarea noastră știm că închinarea costă, că nu putem doar să vorbim și doar să spunem din gură, fără ca să facem ceva practic. Dumnezeu vrea practicanți, nu doar vorbăreți. Că de vorbăreți e plină lumea. Mulți îmi vor zice în ziua aceea, Doamne, Doamne, n-am prorocit noi, Matei 7,21, n-am scos noi draci, n-am făcut noi nu știu ce, dar n-au făcut nimic din ceea ce trebuiau să facă practic, doar vorbe. Dumnezeu să ne trezească la aceasta. Amin. 3. Închinarea adevărată înseamnă comuniune cu Dumnezeu. Vreau să te întreb, tu ai comuniune cu Dumnezeu? Nu doar păstorii trebuie să aibă comuniune cu Dumnezeu. Ce înseamnă comuniune cu Dumnezeu? Auziți, magilor acestora li s-a descoperit Dumnezeu. Au fost înștiințați de Dumnezeu, ei. N-a venit un proroc să le prorocească, ci Dumnezeu li s-a revelat lor în vis. Li s-a spus să nu mai treceți pe la Irod. Știi ce înseamnă asta? Comuniune cu Dumnezeu. Ai avut vreodată o înștiințare personală din partea lui Dumnezeu? Te-a interesat acest domeniu? Ai zis vreodată în viața ta de creștin, Doamne, vreau să-mi vorbești Tu mie personal. Nu vreau să-mi vorbească proroci, nu vreau să-mi vorbească alții, vreau Tu să-mi vorbești personal. Ți s-a întâmplat vreodată să-ți vorbească Dumnezeu personal? Magilor le-a vorbit Dumnezeu în mod personal. Lui Iosif, Dumnezeu i-a vorbit în mod personal. Vrei și vreau ca Dumnezeu să ne vorbească în mod personal. Înștiințări din partea lui Dumnezeu. Matei 2,12. În urmă, spune, au fost înștiințați de Dumnezeu în vis să nu mai dea pe la Irod. Și s-au întors în țara lor, pe un alt drum. Dragul meu, ce mult contează o științare din partea lui Dumnezeu. Până la urmă, Dumnezeu să ne înștiințeze oricum, dar să ne înștiințeze. El ne poate înștiința și prin proroci, ne poate înștiința prin visuri, ne poate înștiința prin circumstanțe adverse. Vrei să faci ceva și vezi că nu merge. Poate chiar Dumnezeu îți stă împotrivă și spune nu face lucrul acesta pentru că nu este bun. Și noi ne certăm cu Dumnezeu. Dar de ce, Doamne, nu merge treaba asta? De ce nu mă ajut și pe mine să fac lucrul ăsta? Poate că lucrul ăsta e foarte rău pentru tine dacă îl faci. Și Dumnezeu îți stă împotrivă pentru că te iubește și nu vrea să-ți pierzi sufletul doar pentru un câștig temporar sau pentru o bucurie temporară. El vrea să-ți ofere o bucurie veșnică. Chiar dacă îți dă o durere temporară, un insucces temporar, toate sunt vremelnice. Dumnezeu este veșnic. Îmi amintesc anii când eram la student, când eram la București, într-o duminică mi-au zis niște frați, fratele Simi Bumbar și cu fratele Romică Vlad, cu care eram colegi, să mergem și să particip la o slujbă la Târgoviște, de unde era fratele Romică Vlad. Am ajuns acolo la slujbă și înainte să predic, frații mi-au cerut și să fac o rugăciune înainte de a rosti mesajul evanghelic. Și acolo am fost înștiințat de Dumnezeu în felul următor. În curând vei trece pe la peștera tâlharilor și dacă n-ai să fii atent, lațul lor te va prinde. Dar eu am trimis pe îngerul meu înaintea ta să-ți vegheze pașii și să nu fii prins în lațul lor. N-am înțeles atunci înștiințarea. M-am rugat lui Dumnezeu și am zis, Doamne, aș vrea să înțeleg despre ce este vorba. Și n-a durat mult, decât foarte puțin.
când m-am îmbolnăvit grav, a trebuit să ajung la spital și de aici nu vă mai povestesc istoria, că știți foarte bine cum era pe vremea aceea la spitale în România. Acum lucrurile puțin s-au mai schimbat. Însă Dumnezeu m-a înștiințat dinainte. Când Dumnezeu te înștiințează, e bine să iei seama, pentru că Dumnezeu vorbește. Dumnezeu ne înștiințează prin Biblie, Evrei 1 și 1 la 2, auziți ce spune, că Dumnezeu vorbește și azi. Auziți ce spune Biblia în Evrei? Dumnezeu care a vorbit în trecut, în vechime părinților noștri prin proroci, în multe rânduri și în multe chipuri, Dumnezeu la sfârșitul acestor zile ne-a vorbit prin Fiul, pe care l-a pus moștenitor al tuturor lucrurilor și prin care a făcut și veacurile. Binecuvântat să fie Dumnezeu! Vorbește Dumnezeu și azi? Dumnezeu a vorbit în trecut, a vorbit în prezent și Dumnezeu vorbește și în viitor. Lăudat să fie Dumnezeu! De aceea aș vrea în această seară să ne rugăm. Doamne, suntem și dorim să fim închinători adevărați. Te rog, înștiințează-ne Tu. Vorbește-ne Tu, vorbește-ne prin cuvânt, prin vise, vorbește-ne prin proroci, prin circumstanțe adverse, vorbește-ne prin bine. Dumnezeu îți vorbește și prin binecuvântări. Știi de ce ești binecuvântat și ți-a dat Dumnezeu mult acum? Să vadă ce faci tu când ai mult. Lui Dumnezeu nu-i pare rău să-ți dea cu mână largă. Ce faci tu cu ce-ți dă Dumnezeu? Dacă ești un zgârcit și ții doar pentru tine, îți dau o veste tristă. Absolut nimic nu o să duci cu tine. Nu o să duc cu mine, nu o să ducem cu noi. Totul aici rămâne. Dar Dumnezeu îți dă cu mână largă pentru că te încearcă și vrea să vadă ce faci cu ce îți dă Dumnezeu. Dragii mei, adevărata închinare înseamnă comuniune cu Dumnezeu. Vreau să te întreb, când ai vorbit ultima dată cu Dumnezeu? Știi că momentul de rugăciune, de închinare, nu este un moment ca să vorbești cu cel din stânga sau din dreapta, nu este momentul ca să ieși afară în timpul rugăciunii, că nu te vede nimeni, că frații stau cu ochii închiși, nu este momentul să vorbești cu cel de lângă tine, nu este momentul să te uiți pe telefon, pentru că toate aceste lucruri le vede Dumnezeu și le cataloghează. Rugăciunea este momentul cel mai special, când eu, când tu, când noi suntem motivați de biserică să stăm de vorbă cu Dumnezeu. Dumnezeu să ne ajute să comunicăm cu El mai mult decât comunicăm cu semenii, mai mult decât comunicăm cu lumea, lumea asta virtuală, care ne consumă timpul. Aș vrea să comunicăm cu Dumnezeu. Dumnezeu să fie slăvit. Și ultimul lucru, închinarea adevărată schimbă. Închinarea adevărată schimbă. Scrie Biblia, ei s-au întors în țara lor pe un alt drum. Dragii mei, adevărata închinare nu-L schimbă pe Dumnezeu. Adevărata închinare mă schimbă pe mine. Atunci când eu nu înțeleg și stau de vorbă cu Dumnezeu, Dumnezeu îmi transmite mesajul clar și îl înțeleg. Puteau să întrebe magii, de ce să nu ne mai întoarcem înapoi pe la Irod? Dumnezeu cred că le-a revelat și le-a spus, pentru că Irod vrea să ia viața pruncului. El nu vrea să se închine. Nu vrea să se închine cu adevărat pruncului. Dragii mei, adevărata închinare te schimbă pe tine, mă schimbă pe mine, ne schimbă pe noi, nu pe Dumnezeu. Adevărata închinare schimbă situații critice din viață și le transformă în binecuvântări. Crezi lucrul acesta? Situații grele Dumnezeu le poate transforma în binecuvântări. Când vezi că tot noianul de ape vin spre tine, de încercări, te gândești oare cum o să rezist? Și dintr-o dată vezi că toate valurile acelea mai mari decât casa, cât blocurile, se lasă și se transformă într-o apă lină. Dumnezeu poate transforma orice situație. Faptele Apostolilor 16, 25 la 34, Pavel și Sila erau în închisoare. Pe la miezul nopții Pavel îi zice lui Sila, hai să cântăm o cântare de laudă la adresa lui Dumnezeu. Adversități mari, necazuri, îi așteptau moartea, în următoarea zi probabil că erau decapitați, puși în butuci, legați în lanțuri și la miezul nopții ei se apucă să laude pe Dumnezeu pentru ceea ce face Dumnezeu. Dumnezeu schimbă această adversitate într-o binecuvântare. Cad butucii, pică lanțurile, dar în același timp este transformat și temnicerul din Filip. Se pocăiește și se întoarce la Dumnezeu. Pentru că adevărata închinare transformă chiar și oamenii și dușmanii. Dumnezeu îi face prieteni. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Închinarea adevărată ne schimbă părerile despre noi înșine. Știți că noi avem păreri foarte bune despre noi înșine? Încearcă pe cineva să-l convingi de părerile lui că nu sunt bune despre el și să vezi cu ce te alegi.
Mustră pe un înțelept, spune Proverbele lui Solomon, și se va face? Dar cam puțini înțelepți întâlnești. Dar mustră pe un și te vei afla cu vorbe. Dragii mei, adevărata închinare ne schimbă părerile despre noi. Și eu am păreri bune despre mine. Nu fac excepție față de dumneavoastră. Însă nu toate părerile bune despre mine sunt chiar bune. De unde să-mi dau eu seama că părerile despre mine sunt eșuate sau sunt greșite? Numai printr-o închinare înaintea lui Dumnezeu. În momentul când am o închinare adevărată și mă duc înaintea lui Dumnezeu, o închinare adevărată schimbă. Isaia 6, 5-7. Isaia se întâlnește cu Dumnezeu. Până la Isaia 5, el îi vede pe alții. Prorocește despre alții și toate vaitele sunt pentru alții. Dar în Isaia 6, toate vaitele sunt pentru el, pentru profet. Atunci am zis, vai de mine, sunt pierdut, că sunt un om cu buze necurate, locuiesc în mijlocul unui popor tot cu buze necurate și am văzut cu ochii mei pe împăratul, Domnul oștirilor. Dar unul din serafim a zburat spre mine cu un cărbun aprins în mână pe care îl luase cu cleștele de pe altar. Mi-a atins gura cu el și a zis, iată, atingându-se cărbunele acesta de buzele tale, nelegiuirea ta este îndepărtată și păcatul tău este ispășit. Cum profetul Isaia are nelegiuire? Are profetul Isaia păcate? Se poate așa ceva? Marele profet Isaia? Da, că în fața lui Dumnezeu nu există sfinți. Chiar și în slujitorii cerești, în angelici, găsește greșeli. Dumnezeu, în timpul închinării, îmi arată greșelile cu un singur scop, nu ca să mă scoată vinovat, ci să mă determine la schimbare. Dumnezeu să fie binecuvântat. Dacă crezi că ești bun, du-te și vezi în fața lui Dumnezeu cât ești de bun. Întreabă-L pe El în timpul închinării adevărate și El îți va spune ce trebuie să schimbi. O închinare adevărată schimbă modul nostru de gândire. Dragii mei, știți că noi români avem un mod de gândire. Americanii au un alt mod de gândire. Și toată problema vieții unui om este modul de gândire. Dacă un om e tot timpul sărac și tot timpul n-are bani, și tot, e din cauza gândirii, nu din cauza banilor. El nu știe să-și menajeze bine banii, nu știe cum să-și chivernisească bine casa. Totul începe de la gândire. Gândirea este foarte importantă. De aceea pocăință înseamnă metanoia, schimbarea gândirii. Că dacă gândirea e eșuată, dacă gândirea e stricată, dacă gândirea e defectoasă, tot sistemul de viață va fi defectos. Gândirea trebuie schimbată. Roman 12, 1 și 2 spune așa, vă îndemn dar fraților pentru îndurarea lui Dumnezeu să aduceți trupurile voastre, vorbind despre închinare, ca o jertfă vie, deci nu trupurile să le aduci jertfă vie, ca o jertfă vie. Aici este o metaforă, o comparație, ceva ce să-ți dea un exemplu. Sfântă, plăcută lui Dumnezeu, aceasta va fi din partea voastră o slujbă duhovnicească. Să nu vă potriviți chipului, feței, veacului acestuia, ci să vă schimbați, să vă prefaceți prin înnoirea, adică schimbarea minții voastre, ca să puteți deosebi bine voia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și desăvârșită. Păi dacă gândești ca lumea, fardurile, băuturile alcoolice, trăirea în imoralitate, care o are lumea, și tu gândești ca și creștin că nu e un păcat, în această seară, prin închinare, Dumnezeu vrea să schimbe gândirea. Odată ce se schimbă gândirea, vei merge pe un alt drum. Există un singur drum despre care a vorbit Iisus, pe care a numit o cale îngustă, care duce la viață. Calea largă este populată, merg mulți pe ea, dar duce la pierzare. Aș vrea în această seară Dumnezeu să ne acorde gândirea în conformitate cu gândirea sa. Și bine a văzut profetul Ieremia odată, căci gândurile mele nu sunt gândurile voastre, ci cât sunt de sus cerurile față de apus, atât de mult diferă gândurile mele de gândurile voastre. Aș vrea Dumnezeu să ne armonizeze gândirea după gândirea sa. Dragii mei, asta înseamnă o închinare adevărată. Și vreau să o repet foarte pe scurt, închinarea adevărată îl are în centru pe Iisus Hristos. Fă ce faci, dar lasă-L pe El să se vadă, pentru că El este centru. În al doilea rând, închinarea adevărată costă. Nu doar vorbe, ci fapte. Va zice Matei, practică, Matei 25, am fost bolnav, ați venit să mă vedeți. Mi-a fost sete, dar nu m-a lăsat însetat. Și n-ați trecut pe lângă mine să ziceți, Domnul să te binecuvânteze, rămâi însetat. Nu, mi-ați dat să beau.
Mi-a fost foame și n-ai zis, Domnul să te binecuvânteze și te-ai dus mai departe, mulțumindu-te că ai zis un cuvânt de binecuvântare, ci mi-ai dat să mănânc. Am fost străin și nu m-ai lăsat în stradă și n-ai trecut pe lângă mine să zici, Domnul să fie cu tine și te-ai dus mai departe, ci ai zis, vino în casa mea. Când, Doamne? Că niciodată nu te-am văzut. Ce mult am fi vrut să te vedem. Ori de câte ori ați făcut aceste lucruri celor mai neînsemnați, dar celor însemnați, mie mi le-ați făcut. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Adevărata închinare înseamnă comuniune cu Dumnezeu. Eu vreau să te întreb, tu ai legătură cu Dumnezeu? Ai comuniune cu Dumnezeu sau nu? Și adevărata închinare schimbă. Dacă vii la adunare și la o rugăciune nu te-a schimbat Dumnezeu, ai venit nervos, supărat, cineva te-a deranjat și în timpul închinării nu te-ai schimbat, nu a dispărut ura aceea, atunci te invit în seara asta să vii și să faci parte dintr-o închinare adevărată, pentru că în timpul închinării Dumnezeu schimbă lucrurile. Ți-a spus doctorul că ești bolnav, în timpul închinării Dumnezeu poate să schimbe lucrurile. Închinarea adevărată schimbă, transformă. Doamne, ajută-ne să fim închinători adevărați. Amin. Vreau să ne ridicăm înaintea lui Dumnezeu și dacă tot am vorbit de închinare, vreau să ne închinăm și noi înaintea Regelui Iisus. Dragii mei, se poate naște Iisus Hristos în fiecare an în ieslea Betleemului Iudeii. Dacă nu s-a născut niciodată în inima ta, nașterea Lui este zadarnică. Vreau să spun că Iisus vrea să se nască în inima ta, în inima mea. Dă-i voie Lui să se nască ca să te transforme și să mă transforme, să ne transforme în închinători adevărați. Haideți în rugăciunea aceasta să-i spunem Domnului, Doamne, vrem să fim închinători adevărați. Am venit sincer la închinare, n-am venit cum a vrut să vină Irod, ci am venit cu toată inima, așa cum suntem, Tu ne vezi. Dumnezeu să ți se descopere și să ni se descopere